Bună, mă numesc Separau și cum am spus că săptămâna o să postez un videoclip despre niargin și efectele lui asupra mea. Efectele sunt foarte bune, deoarece în perioada de când iau aceste 3 săptămâni de când folosesc acest produs, mă reușesc să pun chiar 3 kg. Vă recomand niargin cu mare credere, deoarece ajută foarte mult la creșterea masei musculare, aderea grăsimilor, creșterea energiei și a potenței. Să vă arăt cam cum arăt acum. Structura corpului mi s-a definit mult mai ok față de cum am fost. Să vă arăt și pozele. Deja încep să se vadă o pătrățele. Cam acestea au fost pozele față de clipul anterior. Pot să vă spun că se văd foarte multe rezultate. Vă rog frumos să intrați pe niargin, www.niargin.ro sau pe pagina de Facebook Niargin Crește Masa Musculară. Mulțumesc frumos pentru vizualizare. La revedere!